Bună! Halo! Sunt Diana. Bine ai venit sau ai revenit pe canalul meu și mă bucur că te interesează și pe tine studiul limbii germane și probabil așa ai ajuns aici. Dar oare ești suficient de convins că trebuie să înveți limba germană și nu doar să o înveți puțin, ci să o studiezi și să o aprofundezi dacă cunoști puțin. Deci, întrebarea pe care ne-o punem astăzi este de ce ar trebui să studiez limba germană. Dacă, să zicem că știu puțin, mă descurc, așa, sau poate nici măcar nu am nevoie de limba germană la locul de muncă, ci mă descurc și cu engleza. Deci, de ce ar trebui să începem studiul sau chiar să ne perfecționăm cunoștințele de limbă germană? Păi, primul motiv ar fi acela că oricine își pune problema să emigreze într-o țară vorbitoare de limbă germană sau este deja, poate chiar de mai mulți ani, într-una dintre aceste țări, ar trebui să se gândească bine că, de fapt, își dorește să se și integreze, dacă nu și-a propus să stea doar câțiva ani, ci pe o perioadă îndelungată sau poate chiar pentru totdeauna, pentru că a văzut care sunt totuși beneficiile unei țări dezvoltate. Și deci nu contează numai locul de muncă și cerințele de la locul de muncă. La fel de mult contează, sau poate chiar mai mult, cum îți duci viața în afara locului de muncă. Adică între oamenii care te înconjoară. Poate vecinii, poate prietenii nemți, austrieci, elvețieni, autoritățile locale, profesorii de la școala copiilor tăi, vânzătorul de la magazin sau vânzătoarea, șoferul de autobuz și așa mai departe. Până la urmă, ce înseamnă integrarea? Cineva spunea foarte plastic că integrarea înseamnă să arunci o privire în inimile și în mințile oamenilor care te înconjoară, adică a societății în care trăiești. Deci, până la urmă, prin învățarea limbii țării în care te-ai stabilit, înseamnă, de fapt, să dobândești o competență foarte importantă și totodată necesară pentru a-ți îmbunătăți viața socială, culturală și, desigur, și cea profesională. Chiar dacă ai început doar cu limba engleză la serviciu. Capacitatea de a vorbi cu oamenii din țara în care te-ai mutat îți oferă însă o perspectivă mai largă și mai adecvată asupra vieții din acea țară și posibilitatea, evident, de a te adapta mai ușor și de a pătrunde cu adevărat în mințile, dar și în inimile nemților, austriecilor și elvețienilor sau luxemburghezilor, că și ei vorbesc limba germană. De a te face mai plăcut, de a fi mai ușor acceptat și, în cele din urmă, de a te descurca mai bine din toate punctele de vedere. Poate că ți s-a întâmplat și ție ce li s-a mai întâmplat unor cursanți de-ai mei și ceea ce mi-au povestit, anume că poate fiind odată la vreo autoritate locală și încercând să rezolve o problemă cu un funcționar, dar neînțelegând foarte bine limba germană, l-ai obligat poate să-ți vorbească în engleză. Ceea ce probabil că s-a întâmplat, ți-ai rezolvat problema, însă totuși funcționarul ți-a sugerat politicos că poate ar fi bine ca data viitoare să puteți comunica în limba germană.
Sau poate chiar ai observat că chiar dacă l-ai obligat să vorbească în limba engleză, nu a făcut-o cu mare plăcere. Același lucru poate ți s-a întâmplat cu vreun vecin, căruia i-ai cerut vreo informație și chiar dacă ai obținut-o în cele din urmă, chiar și vecinul poate că te-a încurajat să studiezi totuși și limba germană și să puteți comunica data viitoare în limba țării în care te-ai mutat. De asemenea, mulți au observat că în jurul lor se găsesc mulți străini care, deși s-au născut în țara respectivă, au învățat totuși la un nivel destul de bun și limba locală, adică limba germană. Nu cumva vi s-a întâmplat și vouă acest lucru? Poate chiar la serviciu, chiar dacă limba oficială a companiei la care lucrați este engleza, totuși cred că ați întâlnit destul de mulți imigranți ca și voi care totuși stăpânesc și limba germană. Și oare de ce aceștia și-au pus problema să o învețe? Chiar foarte mulți înainte de a veni în țările vorbitoare de limbă germană sau măcar după ce s-au stabilit acolo, poate după un an, după doi, după ce au mai trecut problemele legate de începuturile într-o țară străină. Dar majoritatea își doresc să se integreze cu adevărat și de aceea înțeleg că fără să studieze limba nu reușesc în acest demers. Și pe de altă parte, să știți că este și o problemă de respect la adresa locuitorilor țării în care te-ai mutat sau s-au mutat cei care au imigrat. Și anume de a învăța cât mai curând limba locală. Cred că această așteptare o au și mulți germani, austrieci, elvețieni, de la cei care se mută în țara lor. Și de aceea sunt mult mai amabili cu persoanele cu care pot comunica în limba lor maternă și care observă că au făcut efortul să învețe limba germană. În plus, gândește-te că dacă ai mai ales copii, că le-ai da un foarte bun exemplu învățând alături de ei, până la urmă, limba germană. Pentru ca și ei, la rândul lor, să-și dorească să o stăpânească cât mai bine. Pentru că numai așa vor reuși în ceea ce își propun și vor avea cu adevărat perspective mai bune. Pentru că bănuiesc că pentru asta ai și venit într-o țară dezvoltată ca să-ți clădești un viitor mai bun pentru tine și pentru familia ta. Iar acest lucru nu se poate fără integrare. Iar pentru a avea succes în acest proces de integrare, este obligatoriu, de fapt, să începi cu studiul limbii. Nu poți evita nici cum acest lucru. Deci, o bună integrare socială, economică și culturală și profesională, bineînțeles, îți oferă apoi șansa unui trai mai bun pe termen lung. Te încurajez, deci, să începi să studiezi cât mai repede și mai bine limba germană și să te perfecționezi cât poți de mult, pentru că vei vedea beneficiile care vor apărea tot mereu în viața ta. Goethe, unul dintre marii scriitori germani, spunea de exemplu așa: cu cât cunoști mai multe limbi, cu atât ești de mai multe ori om. Adică, evident, ești un om mai valoros și respectat și apreciat de cei din jurul tău. Dacă ești interesat de o analiză a modalităților de studiu ale limbii germane pentru a afla care este
până la urmă cea mai eficientă modalitate de studiu sau cea care ți se potrivește cel mai bine, te invit să mă cunoști mai bine și să vizionezi și videoclipurile mele anterioare de pe acest canal. Iar dacă dorești să mai afli și ce intenții are guvernul german în viitor pentru a mări competitivitatea pe piața muncii și cât este de important și din acest punct de vedere să fii cât mai bine integrat și să ai și o calificare bună sau poate să faci chiar și o recalificare, te invit să-mi lași un like și să te abonezi ca să nu pierzi videoclipul următor, în care voi aborda această temă. Pe curând! Bis bald!